Bună ziua, sunt Izabela Iosif și mă bucur să ne revedem la o nouă ediție a emisiunii Casa cu Stil. Alături de mine în platou astăzi l-am ca și invitat pe domnul Doru Pădureanu, specialist în vopsea decorativă. Bună ziua! Bună ziua! Vă mulțumesc că ne-ați onorat invitația și aș vrea să discutăm puțin despre ce înseamnă de fapt vopsea decorativă. În primul rând, mulțumesc că m-ați invitat și vorbim puțin să dezvoltăm subiectul vopseaua decorativă, care în ultimul timp este tot mai întâlnită, se vorbește din ce în ce mai mult despre ea. Da, ceea ce înseamnă că un perete într-o casă ar trebui neapărat îmbrăcat, lăsat alb practic după ce se realizează gletul și după ce se zugrăvește, se dă cu acea morsă, nu? Da. Înseamnă că peretele ar trebui să aibă și el totuși o culoare și textură. O textură. Da, la unele materiale decorative, da, care au o consistență mai mare, o textură mai pronunțată, nu este neapărat necesară gletuirea peretelui. Mai mișc. Sunt materiale care încarcă destul de mult peretele, da, în special vorbind de materiale inspirate din elemente ale naturii, care, da, pot imita un tip de piatră, de marmură, de travertin. Da. O să avem câteva imagini și mai târziu cu un stâlp rotund vopsit în așa fel încât să imite foarte bine travertin. Da, acel stâlp este realizat dintr-un material natural, da, pe bază de produse naturale, minerale, praf de calcar, da, care este acoperit cu o altă vopsea, vorbind, da, tot timpul de o vopsea naturală. Deci sunt mai multe straturi, practic. Sunt mai multe straturi, da, este o combinație între două materiale, da, care ajută la respirarea peretelui, da, și dă un aspect natural de piatră, ceea ce s-a dorit în ambientul respectiv, în funcție de cerințele beneficiarului. Sunt foarte mulți care preferă, de exemplu, chiar piatra naturală pe un perete, sau chiar tapetul, sau chiar fototapetul. De ce vopseaua decorativă? Cum sunt ești avantaje cu concurența aceasta? Sunt cum avantaje, stai? De obicei concurența este benefică. Da. În final, clienții înțeleg avantajele unei vopsele decorative din mai multe motive. O piatră, să le luăm pe rând, o, da, piatră este într-adevăr, are o rezistență mecanică mult mai bună. Da. După o perioadă, da, ne plictisim și vrem să schimbăm și ambientul. Și de vopsea nu ne plictisim? Vopsea o putem înlocui mult mai ușor. Am înțeles, deci aici e... Schimbând o piatră într-o, da, casă, este implică un deranj foarte mare. Și un praf și... Praf, timpul, da, mai lung pentru, da, executarea lucrării, în schimb o vopsea decorativă nu ne impune un deranj mare, nu facem, da, mult praf, nu ne ia foarte mult timp să o înlocuim. Și arată pur și simplu ca o piatră naturală. Ca o piatră, da, este un produs natural, da, și o putem înlocui oricând cu succes. În ultimul timp, vopsele decorative de genul le întâlnim în diverse ambiente, da, în spații comerciale sau rezidențiale și înlocuiesc cu succes chiar și faianța în zonele de băi, chiar unde este cabina de duș. Rezistă o astfel de vopsea decorativă într-o baie? Adică poți să-mi spui ce termen de garanție ar avea și cum ar rezista în atâta abur și probabil că e făcută special, nu? Da, este făcută special. Repet, produsele naturale sunt destinate spațiilor precum băile, unde este, da, o temperatură mai ridicată, este exact, abur, și abur, da, este contactul direct cu apa. Da. Materialul rezistă, dar ca să-i oferim o garanție și mai mare, da, îi se dă un impermeabilizant care nu îi schimbă cu absolut nimic aspectul și îi dă o rezistență mult mai bună. Și de ce vopsea decorativă și nu faianță? Pentru că ne-am plictisit fără deranj prea mult și pentru că același probabil motiv, ca și costuri ar fi mult mai avantajos să decorăm pereții unei băi cu acea vopsea decorativă. Este, nu, unul din avantaje, da, dar ne gândim și la cât de mult încărcăm spațiul respectiv. Da. O faianță încarcă un pic mai mult. A, pentru băile mici chiar e indicat. Și vorbim chiar de un lucru benefic pentru perete, aplicând, da, o faianță, peretele nu mai respiră. Este important și lucrul acesta. Da. În schimb, prin vopsele decorative destinate acestor spații, peretele respiră, avem un ambient mai sănătos. Suntem, deci, clar. Ia spune tu, cum concurezi cu fototapetul atunci?
Cu fototapetul. Ia să-mi spui, că poate eu vreau o imagine. Da. Poate vreau să fac flori pe perete, margarete, de exemplu. Sau... Nu putem ajunge prin vopselele decorative la picturi. Margarete. La... Da. Sunt unele materiale care ne duc cu gândul la picturi. Da. Dar nu se pot realiza așa de multe detalii care le întâlnim într-un fototapet. Avantajele care ar fi? Da. Vopsea decorativă. În cele mai multe cazuri, dacă se zgârie, ne gândim tot timpul că suntem într-o casă, nu într-un muzeu. Și unde și exact, sunt, copii... Exact, se tot... poate atinge, se poate zgâria. Da. Se poate retușa local, fără un mare deranj. La un fototapet sau orice fel de tapet, da, ar trebui înlocuit tapetul de pe întreg peretele. De ce? Prin aplicarea tapetului, la umiditate, se dilată, se contractă. Nu putem înlocui niciodată o singură coală. Am înțeles. Ar rămâne un rost vizibil și neplăcut. Și pur și simplu lucrează în timp și tapetul acesta se mai decolorează în timp. Probabil la... vopseaua decorativă, de exemplu, nu se decolorează, nu există nicio astfel de problemă. Exact. Nu? Are o durabilitate, da, mare, se întreține mult mai ușor, da, și, repet, se poate retușa fără un deranj prea mare, atât financiar cât... Deci am eliminat și fototapetul, am eliminat gresie faianță, am eliminat ce mai e, piatra naturală, cu cine mai putea concura. Practic ești, vopseaua decorativă este una dintre cele mai bune variante pentru perete în momentul de față. Eu personal recomand, putem ajunge la diverse efecte inspirate din mediul natural. Repet, piatra, marmura, lemnul... Da. Ajungem să obținem și efecte catifelate, sidefate, da, în funcție de gustul fiecăruia. Aha. Avem tot felul de posibilități și să jonglăm cu tot felul de, practic, modele pe perete prin această vopsea decorativă. Bineînțeles. Eu, lucrând în acest domeniu de ceva ani, deci am trecut peste... Am întâlnit tot felul de pereți îmbrăcați, ornamentați, foarte frumos. Dar în acel timp, ca să spun așa, nu cunoșteam decât o singură vopsea, și anume stuco venețiano. În ziua de astăzi mai intrăm vopsea asta. Este cam tot... cea mai cunoscută, să numim, da, între ghilimele, vopsea decorativă. De fapt, este unglet. Vorbind, da, de stuco venețiano, este varianta... Care e varianta? E, hai, e o variantă scumpă sau o variantă mai practică? Că în acele timpuri era ceva ce clientul, dacă vopsea un perete cu acel stuco venețiano, era ceva extraordinar de costisitor, ca să zic așa. Este un produs care nu-l numesc neapărat ieftin. Da. Categoric. Arată peretele produs, ca o gheață, așa. Ca o gheață, ca o marmură. Ca o se marmură. Pot vedea inclusiv imitația de vene de marmură. Are, da, aspectul lucios. Da. Stucul venețianul este un material, în schimb, care nu e foarte ușor de aplicat. În funcție de imaginația și de mâna fiecărui aplicator, da, iese un efect diferit. Un client, de exemplu, dacă dorește să-și achiziționeze, deci stuco venețiano este o vopsea specială decorativă, da? Da? Un client merge într-un magazin și dorește să achiziționeze o vopsea din aceasta stuco venețiano pe care dorește să o aplice singur. Există această posibilitate? Mai greu. Cu siguranță iese ceva, dar e foarte greu să iasă efectul dorit. Deci necesită ar trebui o experiență să fii mai lungă. Cu experiență, da, și să în același timp să ai și un să nu fii să fii practic puțin artist, nu? Să ai o imaginație bogată. Puțin mai mult artist. Și o mână și mâna formată. Și spiritul artistic, da, are un rol foarte important în a ne duce la aspectul dorit. Nu oricine poate să aplice acest material. De obicei, după o perioadă mai lungă, vorbind chiar, da, de ani de zile, un aplicator reușește să obțină cu succes efectul de stuco venețiano. Da. Acum, la stuco venețiano avem și varianta naturală. Stuco venețiano este un produs acrilic, dar pentru spațiile precum băi, sunt, da, necesare produsele naturale, graselo di calce se numește, iar un produs obținut din praf de marmură, calcar și alte minerale, da, care oferă peretelui posibilitatea de a respira,
Da. Și de a evita apariția locurilor cu mucegai. Am înțeles. Deci încă stuco venețianu este o vopsea în trend, să înțelegi. Este o vopsea în trend nu doar de acum, de câțiva ani, în Italia, de exemplu, țara de unde provine, unde s-a inventat acest material. Ce nu inventează italienii, hai să fim serioși. Da. Mobilă, tot ce înseamnă... Sunt anumite clădiri care au în interior de peste 10 de ani aplicat stuco venețiano, încă rezistă. Și ne gândim, vorbind acum de varianta naturală, Grasello di Calce, ne gândim că la ei condițiile sunt destul de aspre, ne gândim la umiditate și gradul Prima de salinitate. Mediteraneană. Exact, exact. Da. Deci e un material destul de rezistent, dar doar în condiția în care este aplicat corect, urmărind exact fișa tehnică, ne făcând rabat la absolut nimic. Varianta pentru exterior se numește Marmorino, are o granulație un pic mai mare, dar mai mult sau mai puțin același efect, de marmură lucioasă. Tot în Veneția întâlnim clădiri... Să știi că n-am văzut în România Marmorino. Nu prea este întâlnit. Nu este întâlnit, oamenii nu sunt informați. Sunt un pic sceptici în ceea ce privește exteriorul. De ce? În primul rând pentru... Mi s-ar părea ok. Și pentru aplicarea acestui material... Costurile sunt ridicate. Costurile sunt mai ridicate comparativ cu alte materiale pentru exterior, dar aspectul categoric este unul... senzațional, părerea mea, dar și din câte case văd în fiecare zi, foarte puțini oameni, deci foarte puțin, chiar n-am văzut, sau poate chiar nu mi-a atras atenția, dar bănuiesc că era ceva spectaculos, astfel încât mi-a atrăgea atenția o casă făcută cu acest marmorino la exterior. Într-adevăr. Știi, e ceva care sare în ochi, probabil. Sare în ochi, face diferența. Face diferența. Cu alte produse, dar, repet, un material care nu se aplică foarte ușor, dar are un efect foarte frumos. Frumos. Da. Costurile mari. Costurile nu neapărat mari. Da. Nici mâna de lucru nu este foarte ieftină pentru acest material, pentru că nu oricine știe să-l aplice. Știe să-l aplice. Am înțeles. Ce tipuri de vopsea decorativă avem? Ce tipuri de vopsea? Sunt mai multe tipuri de vopsea decorativă. Nu? Ne gândim la cele cu aspect sidefat, mai mult sau mai puțin, cu aspect catifelat, cu aspect lucios, în funcție de ambientul care dorim să-l decorăm. Cum dai tu, de exemplu, ajungi în casa clientului și în funcție de ce îi dai indicația, ce vopse ar trebui să aplice pe perete? În primul rând, ne gândim și la partea practică. Da. Sunt vopsele care permit retușarea lor. Recomandăm noi tot timpul pe zona casei scărilor, de exemplu, o zonă de trafic unde tot timpul ne atingem. Da. Acolo recomandăm tot timpul o vopsea care se poate retușa local. Vorbeam de tapet mai devreme, tapetul zgâriat. La revedere! La înlocuit revedere! Complet și înlocuit mizerie complet. Și tot... Da. Deci astfel de vopsele recomandăm în zonele de trafic, să spunem. Sunt vopsele cu diferite aspecte. Prin combinarea a două sau mai multe vopsele putem ajunge iar la efecte foarte frumoase, precum o rocă, precum travertinul, precum marmura. Și chiar aplicate în stilul acela. Ai o tehnică de aplicare specială? Există niște instrumente, probabil, nu? Este o bază care trebuie să o cunoască fiecare aplicator, cu ajutorul anumitor instrumente și imaginația fiecăruia. Imaginația, că am văzut un client de-al meu, a luat un burete de spălat vase, și a început, am cumpărat de la voi o vopsea, și a început să-și facă peretele, uite așa, cu bur. Efectul... Îl personalizează. Da. E un efect plăcut. Da, dar nu e... Nu este chiar ceea ce ar face un aplicator, să zicem, care are o experiență, prin experiență și o imaginație mai bogată. Da. Dar de multe ori și când cumpărăm o vopsea, ni se explică la magazinul de unde o cumpărăm modul de aplicare și încercăm să o aplicăm singuri, de multe ori ne dă un sentiment mult mai plăcut. Da. Iese ceva personalizat, unic, niciun perete, chiar dacă este aplicat de un decorator profesionist, nu, niciun perete nu este la fel ca altul. Da. E un produs făcut de mâna omului. Până la urmă... Asta este și frumusețea, în final. Trebuie să fie ceva cât mai natural
și în natură e greu să găsim două obiecte identice. Exact. Ceea ce întâlnim la tapet, într-adevăr. Da. Acum depinde foarte mult de fiecare ceea ce își dorește. Așa e și în cazul mobilier. Ce întâlnești la pal, nu mai întâlnești MDF, nu întâlnești la un lemn de cu natural. Da. Cu imperfecțiunile, natura până la urmă nu e perfectă. E frumoasă chiar și pentru imperfecțiunile ei, natura. Exact, exact. Mm-hmm. Tocmai asta e frumusețea, imperfecțiunea respectivă. Da. Și lucrurile probabil mult mai simple sunt și cele mai frumoase, pentru că și o casă, de exemplu, îmbrăcată complet în tapet. Am văzut și așa ceva. Nu, parcă nu-ți transmite mare lucru. Nu... Același lucru îl putem întâlni în alte 100 de case. Da. În schimb, un material decorativ îl întâlnim doar în locul respectiv. Chiar dacă folosim aceleași cantități, casa, folosim aceleași culori, folosim aceeași tehnică, este foarte greu să facem două case identice. Da, da, da. Sunt case cu suflet, cu personalitate. Da, da, da. E unul dintre motivele pentru care recomandăm tot timpul vopselele decorative. Foarte frumos, foarte plăcut și foarte interesantă discuție, atâta timp cât oamenii ar trebui să fie informați și telespectatorii noștri că nu tapetul este în primul rând singurul care e în trend. De exemplu, ce culori pentru vopsea decorativă se poartă anul acesta? După părerea Foarte des, în ultima perioadă, este întâlnit griul. Încep să fie accente... Combinat gri închis cu gri deschis sau gri închis argintiu. Cu gri deschis, patinat gri cu gri chiar, da. Argintiul. Sunt foarte des întâlnitele, în ultimul timp, efectele de beton. Beton da. De cofrat chiar. Stilul acesta industrial. Aveți voi materialul respectiv, este nu? Este un material care, da. Printr-o tehnică anume, da. Aplicat corect, ne duce... Zici că e peretele lăsat așa, pur și simplu. Un văzut... beton, dar e un pic un beton artistic, să zic. Se numește concret art, arta betonului ar fi acest material. Foarte frumos. Ca un beton șlefuit, de da. Multe ori întâlnim și urmele de cuie care de... au fost, de exact. Betonul decofrat și șlefuit. E un material interesant care e aplicat în spațiile... Eu știi ce? Am văzut într-o revistă așa ceva, un perete, peretele respectiv, zic, ia uite, nici n-au mai dat cu glet aici, ce interesant, dar de fapt cred că era exista acea vopsea decorativă. Da, clar că de nu lăsau pur și simplu să se vadă bolțar, bolțarul da. Sau nu. Da, da, nu, este un material decorativ, sunt de fapt două materiale decorative. Da. Aplicate, precum fișa, ne descrie în fișa tehnică. De ce alegem acest tip de material și nu lăsăm pur și simplu betonul? Da. Evităm anumite fisuri care ar fi nedorite. Aceste materiale au o anumită elasticitate. Da. Și arată precum ceva industrial, arată foarte frumos. Sunt lucrate manual, au un model... un pic mai plăcut decât betonul lăsat pur și simplu. Da. Cum reușim cu această vopsea decorativă să o întreținem? Se spală, se... Anumite vopsele, majoritatea, se întrețin foarte ușor, se pot curăța cu o lavetă umedă. Da. Sunt și se curăță, care nu se pătează. Nu se pătează. Da. Sunt anumite produse care folosite chiar și în exteriorul casei, se pot spăla chiar și cu furtunul cu apă. Adică vopseaua de exterior, poți așeza anumite materiale care da. Chiar și la interior au aceeași rezistență ca și cele de exterior. Se întrețin foarte ușor. Sunt foarte sunt accesibile ca preț sau față de... Dacă facem am comparația... Am văzut tot felul de reclame, să nu mai zic da. Mărcile, dar acele... Că se spală, se curăță, nu se pătează. Ce diferență e între vopseaua aceasta care, de care auzim în fiecare zi și vopseaua aceasta ta decorativă? O vopsea lavabilă. Lavabilă. Da, o vopsea lavabilă normală. Da, da. Se poate spăla în funcție da. De multe ori și de costul materialului. Ne gândim la ciclul de spălări. Câte da. Spălări ne permite acest perete. Da. Da. La o vopsea lavabilă să spunem că are un grad de... 10, 20, 30 de spălări într-o anumită perioadă. Da. La cele decorative da. E un grad mult mai ridicat la numărul de spălări, de curățări. Rezistă mult mai mult.
rezistă mult mai. Și chiar dacă este cum și aplicăm model. Chiar și cu modelul. Dar de multe ori model, acest model, întâlnit la unele vopsele, am văzut chiar acoperă multe imperfecțiuni. Da. De multe ori pe rigips se întâmplă să apară unele fisuri la îmbinarea între plăci. Prin aceste modele care sunt înflorate, reușim să mascăm foarte bine și aceste imperfecțiuni. Ale peretelui. Ale peretelui, da. Putem face, de exemplu, ar fi, cum să zic, indicat să vopsim o casă întreagă cu aceste vopsele decorative cap-coadă, nu? N-ar fi nimic... Se întâmplă uneori anumiți clienți, chiar și designeri, propun chiar și întreaga casă decorată prin vopsele decorative. De obicei, când se decorează întreaga casă, se aleg culori mai calme, mai naturale. Nu sunt violente, să încarce foarte mult spațiu. Probabil și doar dau un câte aspect, un perete în combinație. Da, când se folosesc culorile mai puternice, se alege de obicei câte un perete în casă. Acum cel mai bine știe decoratorul, designerul, să propună cât se face într-o casă. El știe foarte bine ce urmează după aplicarea vopselei, mobilierul, corpurile de iluminat. Ce nuanță, ca să știe să aleagă și nuanța, dar cu ajutorul unui designer de interior reușim să combinăm bine. Cu ajutorul designerilor de interior, dacă nu avem designer de interior. Că ai văzut, oamenii în ziua de azi nu se gândesc să angajeze neapărat un designer de interior. Merg, cum să spun, pe mâna lor. Toți avem impresia că știm să facem de toate, e foarte ușor să alegem un obiect frumos, dar puțin se gândesc. Cumpărăm multe obiecte frumoase care puse împreună nu dau neapărat un rezultat plăcut. Se poate foarte ușor să se ajungă așa la un kitsch. Exact. Așa zic și eu și așa am văzut zi de zi în casele oamenilor. Ajungi probabil câteodată mult prea târziu în casa dumnealor să le dai un sfat. În același timp, un designer am înțeles că nu are un preț pe metru extraordinar de mare, astfel încât să-l angajezi și să nu-ți cumperi un obiect care probabil nu e necesar. Exact. De multe ori oamenii cumpără un obiect scump, mai multe obiecte scumpe. Mai multe, exact. Și ulterior, văzând că nu dau bine între ele, apelează la un designer de interior. Da. E foarte greu să renunțe la acele obiecte. Da. Și intervin aceste mici probleme. De recomandat tot timpul când se începe o casă să se apeleze la un arhitect, la un designer de interior. E diferență între cei doi. Arhitectul deja l-au probabil de la construcția casei. Designerul de interior îi execută pur și simplu interioarele, tot ce înseamnă mobilier, leagă parchet, toate obiectele pereți, între leagă ele. Toate obiectele între ele. Ca și dimensiuni, ca și spațiu de așezare în spațiu, se poate consulta cu un arhitect. Arhitectul e cel care face probabil schița, proiectul, că tu știi, mergi în fiecare casă și observi aceste lucruri. Pentru vopseaua decorativă, de interior această decorativă, te întreabă clienții, ce-mi recomandați domnul Doru, de exemplu? Se întâmplă, se întâmplă foarte des. Și doctorul le spui, de ce nu angajați un designer, doamnă? Eu sunt doar cel care eu aplic vopseaua. Cu siguranță pot recomanda tipul de material care se pretează din punct de vedere practic într-o zonă. Nu pe toți pereții putem aplica anumite vopsele. Da. Dar pentru aspectul dorit, tot timpul le recomand oamenilor să apeleze la un designer de interior. Deci obligatoriu. Pentru culori, pentru a lega între ele peretele, exact. Cu designerul parchetul. Designerul știe cu... ce obiecte intervin ulterior. Și atunci el știe exact ce culoare să aleagă, ce textură să aleagă. Și toate aceste lucruri sunt neapărat și obligatoriu, trebuie să făcute de un designer, astfel încât casa să iasă cât mai bine posibil, în funcție și de dorința clientului. Revenim după o scurtă pauză de publicitate. Am revenit după pauză alături de noi în platou pentru cei care nu au vizionat prima parte a emisiunii, domnul Doru Pădureanu, specialist în vopsea decorativă. Să continuăm discuția noastră și să ne concentrăm puțin asupra băilor. De exemplu,
Am înțeles că într-o baie avem o vopsea specială care se poate aplica direct peste faianță? Avem noi faianță. Da, este un... peste faianța veche, de care ne-am plictisit pur și sau simplu. Dacă s-a mucegăit. Vrem să schimbăm în locul respectiv. Dacă s-a mucegăit, se aplică un tratament pe bază de clor, care atacă mucegaiul în profunzimea peretelui și îl elimină. Obligatoriu făcut acest tratament. Dacă nu, orice am dat peste, nu rezolvă problema în profunzime. Și am după înțeles. O scurtă perioadă, reapare mucegaiul. Care iese și prin vopseaua decorativă, mucegaiul iese și prin vopseaua decorativă. Am înțeles. Prin orice. Prin orice. Da, deci trebuie tratat zidul, trebuie distrus focarul. Să-l numim așa. Da. Ca să schimbăm aspectul faianței din băi, este un produs care se aplică peste faianță, un produs pe bază de cuarț, face un ancoraj foarte bun pentru orice tip de glet și peste acel glet putem interveni cu o vopsea decorativă sau cu de exemplu, un simplu dacă faianța are model și este pur și simplu cu pătrățele sau cu... Nu este nicio problemă, aplicând produsul respectiv, putem interveni cu un glet sau un tinci care ne oferă o suprafață lisă, peste care putem interveni cu vopsea decorativă, care are o foarte bună rezistență chiar și în băi. Cât timp, ce garanție mi-o ofer? Că faianța pot să o țin până la 100 de ani lumină, până mor. Așa este. Ce garanție mi-o ofer la vopsea decorativă? La rezistența mecanică nu este aceeași ca la o faianță. Da. Clar, la lovituri puternice, la zgârieturi, este afectată, dar se poate retușa. Garanția la umiditate este de minim 5 ani de zile. Da. Costurile pentru a schimba aceste materiale sunt mai mici, de aceea propunem și în băi vopsele decorative. Adică decât nu să încarcă nici așa de faianța, mult că m-am plictisit. Pot să aplic o vopsea decorativă care poate să fie lucioasă, care poate să imite o faianță și să arate exact ca o faianță pe perete, nu? Da, putem să ne gândim la un element din natură chiar. Faianța de obicei imită ceva. Da. Noi putem aplica direct materiale naturale, imitând marmura, travertinul. Și cine intră în baia... În baia ta, de exemplu, nu-și dă seama că ai o vopsea decorativă. Are impresia că, de fapt, e faianță, e marmură, travertin. De multe ori o să o asociază chiar și cu tapetul, caută îmbinările și pun întrebări de genul cât de bine e aplicat acest tapet. Nu găsesc îmbinările. În schimb, e o vopsea decorativă. Și mult mai rezistentă. Mult tapetul mai rezistentă. Nici nu cred că... Ba da, este și tapet special special pentru baie, dar, repet... Dacă am zgâriat o coală din tapet, trebuie înlocuit tot zidul. Asta e dezavantajul tapetului. Dacă s-a zgâriat sau s-a stricat într-o parte, practic înlocuiești tot. De asta eu sunt de acord să vorbim despre aceste lucruri, ca oamenii să fie conștienți că în momentul în care își execută o casă, practic își construiesc o casă, interioarele sunt foarte bine de... pus la punct alături de specialiști. Foarte important în vopselele. De ce alegem o vopsea decorativă? Ne gândim că sunt majoritatea ignifuge, ceea ce nu întâlnim la multe alte materiale, la tapet, la lemn. E lucru de luat în calcul. Deci împotriva focului, clar, nu arde acel perete, nu? Protejează peretele. Depinde de suportul peste care e aplicat această vopsea. Un tapet voi aveți, practic, la aceste vopsele niște baze. Da, de vopsea. Sunt niște baze. Și sunt baze în funcție de costuri, probabil, și tratate special, pe ce sunt aplicate în general, nu? Nu mai sunt folosite vopselele pe bază de solvenți. Sunt eliminate din ce în ce mai mult. Din cauza acelor factori nocivi pe care exact, îi elimină ca și toxicitate, în camere. Toxicitatea. Și ca riscul de a se aprinde. Da. Da, am înțeles. Deci pentru băi am stabilit, putem să aplicăm fără probleme o vopsea decorativă, care să imite și să se comporte la fel de bine ca și marmura, travertinul, dar cu acele costuri mult mai mici, fără a face un praf și un deranj extraordinar de mari, nu? Da. Și
Deci cine își dorește practic să nu facă atâta deranj în casă, ar putea peste faianța veche să aplice pur și simplu o vopsea decorativă. Ne gândim că la o vopsea decorativă ne imaginăm un zid într-o baie sau în orice altă cameră. Un zid cu aspect de travertin, care nu are niciun rost, ca și cum ar fi o placă întreagă. Care dă un aspect efect, mult mai frumos. Exact. Da. Tăieturile întotdeauna îți dau efectul de îmbinare, îți dau efectul de perete practic secționat. Să luăm în calcul și formele rotunjite, unde ca o coloană, unde nu se poate aplica un stâlp o placă rotund de marmură. O să avem câteva fotografii, un stâlp rotund, practic vopsit. Și nu se poate aplica, că o marmură n-ai cum să o aplici decât în bucățele secționate. Dar să se vede... Și costurile sunt mult mai mari, dar nici nu se... Costurile sunt mult mai mari și la montaj și la materiale. Exact, exact. Să stai să faci fiecare bucățică din stâlp cu... Bine, este... e și asta o artă. Este dar o artă. Este până o artă. La urmă alegem lucrurile mult mai simple și mai ușoare pentru noi și fără prea mult deranj, părerea mea. Este foarte important. Și dacă aceste vopsele decorative, am văzut casele făcute și aplicată vopseaua de voi și mi-am dat seama că efectul e maxim. Este într-adevăr un efect... N-am știut nici eu ce... Travertin, marmură, granit, m-am uitat, nu știam, nici nu-mi dădeam seama dacă e într-adevăr. De multe ori trebuie să privim atenți, să ne dăm seama că este un... Să fim informați până la urmă, pentru că nu toată lumea cunoaște. Foarte puțini oameni sunt cei care au auzit de vopsele, că există această vopsea decorativă. Da, nu sunt foarte cunoscute. Ce-am spus eu până să vă cunosc pe voi, aveam noțiunea doar de stuco venețian. Da, este cel mai cunoscut material stuco venețian, exact. Dar între timp a fost promovat foarte... A fost promovat, este și cel mai vechi material. Da. Este un material spectaculos, într-adevăr, dar între timp au apărut multe alte vopsele. Stuco venețianul ne duce cu gândul la marmură, dar sunt alte materiale care ne duc cu gândul la o catifea, de exemplu. Da. La alte tipuri de pietre. La beton, cum spuneam mai devreme. Da, mie îmi plac și vopselele acelea sidefate. Sunt foarte frumoase și au o mare trecere. Foarte frumoase, se mențin foarte ușor. Exact. Și cu acel, cum să zic, model practic, de exemplu, am făcut un perete într-o casă, pur și simplu aveam impresia că peretele alea sunt niște stânci pe care urci. Da, știi? Da. Din vopsea decorativă. Da, este un material care permite încărcarea peretelui undeva până la 2-3 cm chiar și așa ne permite să obținem efectul de stâncă. De stâncă, cioplită. Exact, cioplită. Da. Și mi-a spus clienta respectivă, dragă, de câte ori intră cineva în casa mea, nu știi ce perete, cu ce e făcut perete. Un gri închis, cu lumină argintie puțin, ceva senzațional. Tot timpul aceste materiale se cere a se aplica o vopsea peste, deci este o bază care ne dă forma de stâncă, peste care intervine culoarea. Culorile sunt, în general, folosite cele cu aspect natural. Da. Ne gândim la natură. Eu am făcut ceva așa ca în creasa zăpezii, mai gheață. Mai, clienta mea prefera mai mult culorile alb, gri, culori reci. Da. N-a preferat culoare categoric caldă. Nu putem folosi o culoare, un roz peste o stâncă sau un portocaliu. Cine folosește? Nici cozu graveală nu mi-aș permite vreodată în viața mea decât maxim probabil un perete într-o cameră de fetiță, că zice că liniștește ochiul, că, dar nu cred. Toate culorile zic eu că sunt frumoase, dar depinde unde și în ce cantități și în ce contest și trebuie să ai și puțin. Exact. Și pentru o cameră trebuie să ai și puțin și cultura culorilor. De exemplu, într-un living, ce culori am putea așeza? Culori calde cel sau mai culori... des sunt întâlnite culorile calde, culorile deschise. Deschise, la. Poate merge un perete în contrast cu restul spațiului. Da. Optând pentru o culoare mai închisă, dar nu tot ambientul. Da. Pentru că ar închide foarte mult. Ar închide foarte mult. Și în dormitoare, tot așa, culori calde, și în dormitoare, recomanzi. Tot așa. Dă foarte bine un perete făcut decorativ, peretele unde este capul patului, de exemplu. Da. Și eu tot pe ăla, tot timpul. E peretele din spate sau... de forță, exact. Ne gândim.
Da. Da. Hai să vorbim puțin și despre vopselele de exterior. De câte tipuri și... Sunt vopsele de exterior. Sunt multe efecte și la cele de exterior. S-a lucrat foarte mult la aspectul lor în ultima perioadă. Sunt o parte dintre ele produse naturale. Da. Care permit peretelui să respire. Un lucru foarte important pentru evitarea mucegaiului și mirosului neplăcut de umiditate. Ca și aspect, putem întâlni... Un material zgâriat, așa? Un material zgâriat, care ar fi cel scoarț de copac, care este cel mai cunoscut. Da, păi eu de asta l-am văzut și... În funcție de granulația materialului, sunt zgârieturi mai mari sau mai mici. Dar putem ajunge și la efectul de piatră, de granit. Sunt materiale foarte frumoase, foarte rezistente. Materiale, o parte din ele care se pot retușa, o parte nu. Accentuez foarte mult aspectul ăsta pentru că la o casă e normal să se mai întâmple cât un mic accident, să se mai ciobească un perete. E ceva normal, pe mai exterior, ales dacă avem și copii. Clar. Copii care și se joacă, dar și exteriorul. Adult. Și exteriorul. Și sunt materiale care ne permit retușul fără a preface fațada. Un lucru de luat în calcul tot timpul informăm clienții și asupra acestui fapt. Sunt materiale deci care nu permit retușarea. Ce trebuie? Dintr-o mică zgârietură să repar tot peretele. Din ce motiv? Sau se retușează din motivul simplu că au o granulație, o anumită granulație și se vede un pic ieșit în relief locul unde retușăm. Se poate vedea și o mică diferență de culoare. În schimb, altele ne permit, care au anumite forme, ne permit să facem retușul fără să se vadă, practic. Cât sunt garantate vopsele de exterior? Sunt garantate... Și se spală cu furtunul toate? Se spală cu furtunul. Sunt multe dintre ele au anumite proprietăți. Sunt anti-algă, anti-mucegai. Sunt aditivi care se introduc în aceste vopsele de exterior. Sunt anumite vopsele decorative pentru exterior care nu rețin praful. Au proprietatea de autocurățare. Au multe proprietăți. În funcție de fiecare material, deci... nu se pătează la praf, practic. Vine o ploaie sau le spălăm foarte, foarte... Nu capătă un aspect, de exemplu, nu probabil vopsa asta se... merge cel mai bine pe culoare deschisă, alb. Dacă ea e anti-mătuire, anti... Nu capătă aspectul acela de alb murdar, nu? Sunt materiale și care... Și pur și simplu alb ca neaua. Da. Nu? Da. În timp își păstrează aceste proprietăți. Da. De multe ori alegem o vopsea care este frumoasă în prima parte, în primul an, să spunem, în timp. Încep să apară pete, începe să se îngălbenească dacă avem un alb. Da. Tot timpul trebuie să cerem vânzătorului cât mai multe informații despre aceste vopsele, interior sau exterior. De multe ori e o diferență mică la preț. Da. Un lucru foarte important când cumpărăm o vopsea, chiar și o vopsea lavabilă. Da. Ne gândim că o găleată de vopsea are un preț. Da. Nu dau cifre. Are un preț ridicat și alta un preț mai puțin ridicat. Trebuie să ne uităm tot timpul să ne facem calculul cât ne costă pe noi pentru peretele respectiv. Pe metru pătrat trebuie să ne facem calculul. Da. Mulți aleg să iau vopsea mai ieftină, văzând că o găleată costă mai puțin. Dar dacă acoperirea este mult mai mică, poate e și mai scump. Poate e și mai scump când cumpărăm... Deci o găleată mai ieftină acoperă practic o suprafață mult mai mică. De cele mai multe ori. Trebuie să ne facem calculul corect pe metru pătrat. Câți metri pătrați îmi acoperă această găleată și câți metri pătrați îmi acoperă această găleată. Da. Trebuie să ne facem calculul bine. Ne gândim, de obicei, nu tot timpul, putem să luăm un produs scump care nu este neapărat bun. Dar un produs bun de obicei e scump. Da. Și trebuie să ne facem calculul corect pe metru pătrat. Dă-mi un preț așa, ca să zic, care ar fi, poți să-mi spui o sumă, o cifră, da? Cea mai ieftină vopsea decorativă, dar calitate, preț bun și să arate foarte bine pe perete. La ce cost m-ar duce și cât ar acoperi un client cu o găleată?
Dacă ne gândim la vopselurile simple, da, la vopselurile, la cea lavabilă, da, da, vorbind, prețul se schimbă în funcție de culoare. Eu nu zic de lavabilă, eu vorbesc strict de decorativă. De decorativă. Lavabila găsesc peste tot. Sunt vopsele decorative, da, care au o rezistență foarte bună, da, care pornesc undeva de la 10 lei pe metru pătrat, 8-10 lei pe metru pătrat. 8-10 lei pe metru pătrat, adică foarte apropiat de un lavabil. Foarte apropiat de un lavabil. Da. Prețurile ajung și până la 60, 70, 80 de ron pe metru pătrat. Cea mai scumpă. Cea mai scumpă. În funcție de efectul care ni-l dorim. Am înțeles. Deci prețurile nu sunt exagerate. Nu sunt exagerate. Cum să zic eu, la categoria, practic, cea mai nu slabă, când e clar net superioară unei lavabile. Este, da? Este un anumit produs care, cel puțin în Italia, este foarte, foarte întâlnit. Velature se numește, da, acest produs, care are un efect foarte plăcut, vesel, ca niște norișori se prezintă pe casă, are anumite transparențe, da, care are deja în compoziția lui un tratament anti-alga, anti-mucegai. Da. Are o rezistență foarte bună și costul lui este foarte, foarte mic. Deci aceste vopsele decorative sunt produse în Italia, nu în România. Ele au pornit din Italia. Ulterior au început și în alte țări să se fabrice, să se peste propună. Tot, am înțeles. Germania, ca multe Austria, alte lucruri, nu? Frumoase pleacă din Italia. Această țară frumoasă. Știu ce înseamnă. Da. Pentru tavan, ce recomanzi? Ca și sunt vopsele, anumite vopsele care se aplică cu succes pe tavane, categoric, și aici vorbim de niște culori mai deschise. Da, de preferat albul. Dacă, nu? Cineva vrea ți negru, defat, poate să-și facă și negru. Dar vorbim vrea de culorile care se folosesc preferă în general. Preferă cineva negru pe tavan? Da, ai văzut. S-a întâmplat, da. Da? Da. Da, am mai auzit. Și nu este un efect chiar urât. Depinde cum, cu ajutorul trebuie să ai foarte multă lumină, interior, repet, exact, s-a obținut, da, un efect foarte frumos. Da, chiar da, un tavan ai negru, lucios, cu aspect de oglindă, care mărește un pic, nu absorbe lumina, o împrăștie. O împrăștie, difuzează atunci, în mai multe, da, în toate direcțiile. Nu închide direcții foarte mult spațiu. Da. Da. Aici trebuie să ne informăm foarte bine când alegem un proiect atât de îndrăzneț, da, să-l, da, numesc. Pentru tavane, în general, se folosesc vopselele mai lucioase sau și de fate, în același motiv de a împrăștia într-un mod plăcut lumina și de a avea un model plăcut pe tavan. Da, deci e super interesant. Vopsea, am înțeles că ai pentru pereți, clar, dar pentru mobilier? Da, și pentru există mobilier se folosesc vopselele decorative. Tot, da, am vorbit despre ele astăzi. Se dă o bază, un grunt. Da. Chiar și pe sunt am avut o invitată în emisiune cu vopsea decorativă și mi-a spus că nu sunt practic import Italia, deci nu se găsesc, le comandai practic pe, da, net afară undeva și că sunt foarte foarte bune ca calitate, sunt preț, foarte că bune, înainte foarte mobilierul bune pe lemn masiv, dar poate să le dea și pe MDF. Și sau pe MDF, da? Utilizând un procedeu corect, da, urmărind tot timpul fișa tehnică, da, ceea ce ne oferă producătorul, pentru a putea oferi și noi o garanție mai departe. Da. Dacă sărim peste o anumită operațiune, avem riscul de a nu duce la bun sfârșit lucrarea sau de a se degrada într-un timp relativ scurt. Sare cum, ca tehnică, oja după unghie, nu? Da. Așa, genul ăla, nu? Da, poate dacă crăpa, se poate, da, decolora, pot apărea diferite. Deci dacă modul de aplicare a acestei vopsele decorative pe un element de mobilă, pe un corp de mobilier, este defectuos, ca și pe un perete. Ca și pe un perete, deci trebuie neapărat aplicat de un specialist. Recomandat. Și un pasionat, să spun, care nu este din domeniu, da, poate aplica anumite vopsele, dar tot decorative, dar tot timpul urmărind fișa tehnică. Se fac cursuri pentru aceste sunt periodic cursuri, se pot face și cursuri, dar, da, cine este interesat poate cere detalii în orice magazin de specialitate. Că am înțeles că este o
criza acută pe piață de acești aplicatori, nu? De aplicatori, într-adevăr, pricepuți, este o criză. Pricepuți, că așa și eu ți-am spus, iau buretele de vase, da, și mă dau pricepută, că așa suntem noi oameni în general. Da, din nefericire foarte mulți dăm sfaturi din medicină, chiar dacă nu suntem medici. Și care e cel mai simpatic lucru e că dăm sfaturi, dar cel mai simpatic lucru e că toată lumea îți aplică sfatul, înțelegi? Adică ți-l ascultă și chiar crede că, într-adevăr, nu știu cum oamenii în general stau de vorbă cu persoane... preferă să citească pe net tot felul de păreri despre... diverse, ca și la doctor. Mă doare spatele, citesc pe net ce trebuie să fac în loc să merg la specialist. Și eu sunt anti-cititului pe net, da? Mergem tot timpul la un specialist, indiferent de domeniu. Da, păi pentru... asta spun, doctor, aplicator, de vopsea, designer. Am văzut întotdeauna clienții, soțiile clienților, sora... cel mai bine se pricep în design. Da, se zice că la noi, la politică, fotbal și construcții, toți ne pricepem. Da, da. Este foarte ușor să dăm sfaturi, dar tot timpul un specialist reușește să ne ducă spre rezultatul dorit. Știi combinațiile, știi să faci pe experiența, perete, experiența. Un material îl putem vedea aplicat și pe internet. Da. Vedem, sunt filmulețe apărute pe canale de pe internet, da, dar fiecare aplicator are secretul lui, da, care ia naștere din experiență, să spunem. Da. Materialele pentru au mai multe cicluri de lucru de multe ori și atunci trebuie să știm exact cum lucrează acel material în funcție de temperatura care o avem. Sunt materiale care se usucă mai repede, peste asta care mai trebuie intervenit. Sunt materiale care se usucă mai greu. Da. Un specialist știe acest lucru și prin aceste cunoștințe reușește, și prin imaginația lui, bineînțeles, reușește să ne ducă spre rezultatul dorit. O persoană care vrea să-și aplice singur, dar nu are o experiență, da, reușește poate pe o suprafață mică, pe un perete foarte mic, de nu știu, 2-3 metri pătrați, da, să obțină un efect plăcut sau neplăcut. Și mulțumit că ai economisit. A economisit ceva, nu? Ceva. Dar să nu te aștepți că ceva poate să iasă și ceva spectaculos, dar poate pe suprafață mică. Ceva unicat, putem exact spune. Da. E ceva ce nu se mai poate reproduce chiar de un profesionist, pentru că fiecare are mâna lui, are stilul lui. Am făcut odată un perete, am cumpărat vopseaua de la o firmă care vindea vopsele decorative și zic, acum cine mi-aplică această vopsea pe acest perete? Pictorița. O pictoriță. Da, da. Sunt și pictorici. Sunt anumite materiale, da, unde se fac în colaborare aplicatorul și pictorul. Și pictorul, deci... Dacă vrem să obținem un efect vechi, da, putem opta pentru pregătirea peretelui de către un aplicator, un decorator de pereți, da, care ne obține acele crăpături sau de piatră, ceva, efecte speciale, roasă, de diferiți agenți. Din păcate, timpul nostru a expirat. Îți mulțumesc încă o dată. Mulțumesc eu. Că ți-ai făcut timp. Știu ce înseamnă. Știu ce înseamnă timpul pentru tine. Le mulțumesc telespectatorilor că ne urmăresc și ne revedem la o nouă ediție a emisiunii Casa cu Stil. O seară plăcută în continuare!